poftiți, vă rog. Facem o fotografie frumoasă, vă rog. Da, așa. Tu stai aici, nu te mișca. Așa, spatele la ușă, e bine, da în picioare, dumneata cu hârțorul jos, ce vezi frumos. Așa, poftiți cu cățelul, opa, cățelul, da, sus. Dumneavoastră luați loc pe scară. Acum domnișoara, poftiți, domnișoara, poftiți, vă rog, da, luați loc lângă dânsul și tata. Poftiți și tata lângă domnișoară, e bine, e bine. Așa, opa, bun. Mai la stânga puțin. E bine așa, e bine. Nu mișcați, stați așa, atențiune. Oh, nu. Așa, e bine. Bun, acum e bine. Atențiune, nu mișcați, vă rog. Zâmbiți, vă rog. Pentru izbânda speranței. Da. Să bem pentru speranțele noastre. Bucurie multă. Asta ciorbă este buiabes. Asta, Ismail, știam, găteam mai bine ca la Marsilia. Cum? Luam 10 kg pește și ferbeam cu vin alb, ferbeam, nu cu apa. Luam urmă mult usturoi, puneam usturoi mult. Puneam asta șofran, puneam patlagica roșie, mult patlagica roșie, un de lemn maslin. Ce ieșeam? De ce nu-mi spuneți și mie ce s-a întâmplat? Alaltăieri seară l-au atacat niște derbedei și abia a scăpat cu viață. Cine a putut să facă una ca asta? În porturi se mai întâmplă. Noi suntem obișnuiți. Dar n-a putut să fugă, să strige? Să fugă n-ar fi fost în firea lui. Să strige ar fi fost o lașitate, așa că a primit luptă. Numai că ei erau 3. Nu asta ar fi nenorocirea. Nenorocirea e că am pierdut o bună parte din averea noastră. Irasim avea cu el 5.000 de franci. De ce nu v-ați dus la poliție? Zadarnic. Nemernicul a părăsit vaporul pe care era îmbarcat. Cine știe unde o fi acum? Ați cheltuit și cu brutăria o mulțime de bani. Acum de unde o să vi dau înapoi? Nu fi îngrijorată. E o pierdere mare, dar mai avem încă destul ca să ajungem oricât de departe. Când plecați? Aștept o scară de la bunicul lui Pierre. Pe urmă ridicăm ancora. Dar până atunci să fim veseli. Ismaile, adu sticlele noastre. Este un vin de la noi. Din România. Vin de cotnar. Aș fi vrut să le vindem mai târziu. Dar unde putem lua un preț mai bun decât la Marsilia? Uitați-vă, avem 10 diamante, safire, granate, topaze, rubine și aproape 1 kilogram de perle japoneze. Nu vă fie teamă. O să ieșim cu obraz curat. Păcat, domnule. La Stambul vindeam preț bun. E fals. Nu se poate. Ce spune? Că nu se poate. Ba, se poate. Și nu căutați să mă păcăliți pe mine. Fac meseria asta de 40 de ani. E falsă. Falsă și asta.
N-auziți cum sună? Sticlă goală! Ăștia au vrut să ne pungășească. Eu cu mâna mea le-am ales pe toate. Hai să încercăm peste drum. Mai aveți și altele? Astea sunt toate? Nu v-a spus fratele meu că sunt false? Care, frate? Acolo peste drum. Când dracu a avut timp să-i spună? Ăștia s-au înțeles între ei. Da. Ia stați. Să mergem pe altă stradă. Aici, la dreapta. Îmi pare foarte rău. Îmi dau seama că ați fost trași pe soară. Agop, Agop, mâncă-te al câinii. Că nu mai miești odată în cale. De-abia acum mă dumiresc eu de ce mi le tot arăta pe alea mari și strălucitoare. Mi se pare că aici ni s-a înfundat mirasimea. Să mai așteptăm, domnule. Poate pică ceva marfă, totuși. Domnule Lambrinis, plecăm spre Gibraltar. Poate ai ceva marfă pentru Barcelona sau pentru Valencia. Și când vreți să plecați? Cât mai curând. Aveți zor mare? Da, firește. Dumneata crezi că eu am marfă la comandă? O corabie nu pleacă unde îi place capitanului, ci unde o trimite nevoia. Foarte bine. Ia stai! Aș avea ceva marfă. Pentru Pireu. Niște articole de menaj și fierărie. Mulțumesc, domnule Lambrinis, dar drumul nostru e altul. Băieți, după cum știți, ne aflăm în mare încurcătură. Socotiți cu cale să mai găsim vreo vină cuiva? Numai eu sunt de vină, domnule. Ce, Ismail? Ai vrea să-i vinzi pielea? N-ai luat preț bun. E împunsă cu cuțitul. Nu luăm pielea, domnule. Nu vindeam. Dar întrebam ce mâncam mâine. Câți bani mai aveam? 50 de franci. La nevoie le putem descurca o săptămână. E și poim? Apoi, mă, turcule, nu poim. Da, poim. Poim. Să ne fie de învățătură. Cei de haram se duce. Banii nemunciți se duc pe gârlă. Prea ne-am făcut planuri mari cu pietrele lui Agop. Nu mai întâlnim noi un Agop, domnule?
Nu e nevoie. O să găsim marfă și o să ne facem cinstit meseria. Acum, dacă ori afla negustorii că suntem la Ananghie, o să ne strângă rău în cinci. La nevoie, o să încărcăm fierăria lui Lambrinis și o să ne întoarcem la Pireu. N-aș vrea, dar ce putem face? La Pireu? Poate fără mine, domnule. Nu-ți fie teamă, băiete, că recoaicele au inimă bună. Când o afla că fegioaica ta ce necaz ne-a căzut pe cap, nu o să știe cum să ne mai îndulcească amarul. Zău, păi atunci hai să plecăm. Domnule, o telegramă. Pierre v-a căutat o lună de zile. S-a întors acasă și a plecat peste ocean 2 zile înainte de scrisoarea dumneavoastră. Andrei Vaillant. E fratele mai mic al lui Pierre. Acum, dacă am putea să plecăm imediat, l-am prinde undeva în porturile Americii de Sud. Ce bine ar fi să găsim acum niște marfă pentru Argentina, pentru Brazilia. Asta marfa nu găseam ioc. Și astăzi ce mâncam? Vezi? Și cu asta? Hai, mâncam. Da, ține un franc. Du-te în piață, cumpără salată. Un de lemn n-avem. Păi ne luăm pe datorii. De ce n-ai mai trimis după pesmeți? Adnana, mi-e teamă că nu o să avem cu ce să-i plătim. De asta n-ai mai trecut de 2 săptămâni pe la noi? Tata e rău bolnav. Îl lasă inima. Am să trec diseară pe la voi. Anton Lupan! Anton Lupan! Tennyson! John Tennyson! Ce întâlnire! Vino să bem ceva! Prietene, n-ai să mai mor niciodată. Până acum am aflat de cel puțin 5 ori că v-ați pierdut pe mare. Mă tem că abia acum o să ne pierdem. Și nu pe mare, ci aici, în portul Marsiliei. Eu, prietene, m-am pierdut de mult. M-am făcut negustor, nu mă pot plânge, treburile merg bine. Am nevastă, copii, sunt fericit să le asigur ziua de mâine. Îți fac o propunere. Nu vrei să te împarți pe un vapor al companiei noastre? Nu. Ai putea să ții și oamenii. Mulțumesc, dar speranța e un vas mai potrivit pentru ei. Și pentru mine. E sigur că nu o să te părăsească niciunul? Încearcă și întreabă-i. Voi visători aveți și voi fericirea voastră. Eu nu n-aș intra în strâmtora lui Magellan, nici dacă mai plăti cu 100 de lire sterline. Eu am să intru. Prietenul meu a și plecat într-acolo. Nu pot să-l las singur. Totul e să găsești ceva marfă. Cine se mai încurcă astăzi cu o corabie de 50 de tone când un carcobot încarcă 10 trenuri? Mai ales prin părțile civilizate ale lumii. Mulțumește-te cu Levantul, prietene. Dacă te încăpățânezi să rămâi pe corabia ta romantică. Știi câți bani ai putea să câștigi dacă te îmbarci pe un vapor? Știu. Am fost îmbarcat mai bine de 2 ani. Numai că eu vreau altceva. Tu nu poți să înțelegi. Adevărat. Nu pot să înțeleg.
Ce s-a întâmplat? Se pare că Bristol a fost lovit de altă navă. Ceața asta, hai! Domnule, se scufundă. Nu te teme, nu se scufundă. Vapoarele au pereți despărțitori. Apa nu se pătrunde decât în compartimentele de la prova, unde-i spărtura. Nu pasă! Sunteți obligați după contract să plecați astăzi! Cu prova întreagă sau sfărmată! O să ridicați ancora! Nu pasă! Sper că directorii companiei tale nu or să-ți găsească nicio vină. Nu, prietene, te asigur că o să-mi dea și o primă. Suntem asigurați. Tribunalul Maritim ne va da o despăgubire care va întrece de 5 ori pagubă. Primește! Ne aduceți al vapor în clipa asta! Sau dacă nu, compania voastră sare la aer! Tu ești tot în încurcătură? S-a găsit ceva marfă pentru Alger, dar nu folosește. Dacă nu plec în 4 zile peste ocean, n-am să ajung la vreme. Oamenii din echipaj tot nu dau semne de nemulțumire? Nu. Ești norocos? Sunt oameni unul și unul. Asta treaba de bucătărie. Nu munceam, n-avem ce mânca. Bucătăria stăm degeaba. Hei, capitan Lupan! Salut, Tennyson. Poftește. E o băutură din țara mea. Țuică de prune. Prietene, cred că am găsit mijlocul să ieși din încurcătură. Avem un pasager care pleacă cu 5 vagoane de mărfuri la Bahia, în Brazilia. Ținta călătoriei lui, de fapt, e țara de foc, da? N-a găsit niciun vapor să-l ducă tocmai acolo. La Bahia are de gând să închirieze un vas mai mic. Cred că e căutător de aur, după câte mi-am dat seama singur. Pentru că de el n-am putut scoate o vorbă. Ce zici? Te încume să pleci cu el peste Atlantic? Da. Numai să-i convină. O să aibă încredere într-o goieletă de 100 de tone. Sigur că da, e așa de trăznit că ar putea să plece și cu o barcă. A căutat toată dimineața pe la agenție un vapor pentru Argentina sau Brazilia. Se pare că săptămâna asta nu pleacă niciunul. Vezi, însă, cu noi o să meargă mult mai încet decât cu vaporul. Adevărat. În schimb, o să-l duceți până la capătul drumului. Ce zici? Îți trimit personajul și acum răgnește pe punte. Știu. L-am mai auzit. Bagă de seamă. Se pare că sub trăzneala lui se ascunde o mare șiretenie. Lasă-l pe el să facă propunere. Am un cârmaci de la care am învățat foarte mult în privința asta. Cu atât mai bine. Atunci, stai și așteaptă-l. Mergi diseară cu mine? Sunt invitat la cină pe vaporul cu care ne-am ciocnit. Nu te-ai fi împrietenit cu capitanul. Păi de ce nu? Nu ne-am ciocnit noi. S-au ciocnit vapoarele noastre. Îți mulțumesc, dar cinesc cu echipajul. Ce mâncăm astăzi, Ismaile? Salata este, domnule, cu mult ulei de măsline. Mihule, schimbă pavilionul, pune-l pe cel nou. Bine, domnule. Care sunteți pe aici? Ați murit cu toții?
Ce dorești? Ce pavilion e ăsta? Persan, siamez? Românesc, domnule. A? Mi-aduc aminte. Voi v-ați bătut cu turci acum vreo 2 ani. Nu știam că aveți și corăbii. Unde-i capitanul? În cabină. A? Ce mai aștepți? Du-te și spune să scoată nasul pe punte, că vreau să-l văd la lumină. N-ai auzit ce ți-am spus? M-ați rugat cumva să-l chem pe capitan? Sir, vă rog să-l chemați pe capitan. Ce-o fi înțepenit ăla acolo? Că nu că turbesc de furie. Hei, capitane! Ce dracu, nu mă aude nimeni? Capitanul te poftește la dânsul. Eu sunt Martin Strickland! Foarte bine. Poftește. Cum îl cheamă pe capitanul vostru? Păi, după câte mi-aduc eu aminte, Anton Lupan. Ce nu vrea să vină, a? Nu că nu vrea să vină, dar socotește că e mai nimerit să te duci dumneata la dânsul. Știi că îmi place capitanul vostru? Înseamnă că are ceva sânge în vine. Poftiți, domnule. Nata ești Anton Lupan? Mi s-a părut că omul de sus nu-ți prea cunoaște numele. E prost sau se preface? Nici una, nici alta. Mai degrabă cred că i-ai spus dumneata ceva care l-a scos din fire. Aha. Îmi plac oamenii care șez din fire. Restul echipajului e la fel de iute? Cine am cinstea să stau de vorbă, domnule? Martin Strickland. Nu cred să ne fi cunoscut vreodată. Bineînțeles că nu. Mă numesc așa numai de o lună. Luați loc. Martin Strickland. Nu mă întreb nimic. Aștept să vorbești dumneata. Îmi plac oamenii care nu sunt curioși. Eu sunt Martin Strickland. Foarte bine, domnule. Nu vrei să știi nimic despre mine? Nu simt câtuși de puțin nevoie. Nu mai am ce bea. Whisky? Desigur. Ce marcă? Am înțeles că o prefer pe adumitale. Ești omul de care am nevoie, capitane. Ia spune-mi, vrei să câștigi ceva parale? Dacă în schimb trebuie să omorâm pe cineva, nu-mi convine. Sunt numai marinar, domnule.
păcate, e vorba de o treabă mai grea decât o tâlhărie. Dar întreabă-mă ceva! Câte dioptrii? Altceva nu vrei să știi despre mine? Deocamdată la stăruința dumitale te-am întrebat câte dioptrii aveau ochelari. Niciuna. Era sticlă goală. Am băgat de seamă. Ce vrei să știi? Nu vreau să știu nimic. Fiecare om e liber să poarte ochelari dacă îi face plăcere. Eu nu-i port de plăcere. Deci asta nu mă miră. Îi port ca să-mi schimbe fizionomia. E un scop care justifică strădania. Crezi că sunt certat cu poliția? Nu, domnule. Atunci care e părerea dumitale despre mine? Nu am încă una. E bine, mă silești dumneata Nu să... te silește nimeni. Ba da, mă silești dumneata cu nepăsarea dumitale. Nu mă numesc Martin Strickland. Știu. Porți numele de o lună, nu e nevoie să-mi spui a doua oară. M-am numit Paul Mouchet! Oh, cunosc un astronom cu numele ăsta. N-am auzit de el. Dar nici nu mă privește. Numele meu adevărat e altul. Domnule, de ce te străduiești atâta? Mă mulțumesc cu orice nume. Bine. Nu sunt englez. Cred că se observă. Firește. Dar nu sunt nici francez. Am văzut și asta. Nici italian. Nici. Atunci, după părerea dumitale, cărei nații aparțin? Nici uneia. Dacă e așa, să nu mai lungim vorba. Sunt canadian, măcar după locul de naștere. Tatăl meu nu știu dacă venea din Anglia, din Scoția, din Germania sau din țările scandinave. Nu știu. Nu mi-a spus niciodată. Am avut mine de aur în Alaska și mine de diamant la Cape Town. Să trecem peste biografia dumitale. Crezi că sunt nebun? Hotărât că nu. Deși ți-ar place să te creadă lumea. Ha? Ți-ai pierdut răbdarea. Câtuște puțin, domnule. Nu mi-am pierdut răbdarea. Dar la 7 aștept un exportator care vine să închirieze vasul. Câte tone are goeleta asta? 100. Câți oameni în echipaj? 6. Puteți pleca la drum în orice clipă? În orice clipă plus 24 de ore. Capitane, îmi place felul dumitale de a fi. Vom pleca mâine seară. Unde? În sfârșit o întrebare, nu? Țara de foc. Perfect. Mâine seară la 7. Dacă îți convine o oră. Bună ziua! Și bagajul domniei tale? Asta e tot. De altceva nu mai am nevoie. Capitanul unde este? Păi pe aici, pe aproape. Spune că nu vreau să plecăm mai târziu de ora 7. Lăzile cu sticle descărcate de pe vapor unde sunt. Ce s-a făcut cu ele? Iată-le, domnule. Dar capitanul mi-a spus să aștept dispozițiile dumitale. Bine. Unul din voi să le ia în primire. Să le așeze în magazie peste marfă. Să se poată umbla ușor la ele. Ai înțeles, cărmaciule? Haideți, bă, mai repede.
E atât de departe. Nu e chiar atât de departe. Nu e niciun sfert din drumul navigatorilor care au ocolit pământul. Când mă gândesc că te primești, vă aștept. Nu atâtea câte au înfruntat cei care au trecut prima oară peste Atlantic. N-ar fi fost mai bine să rămâneți. N-ar fi fost mai bine. Da, poate ar fi fost mai bine. Depinde din ce unghi îți privești soarta. Dar chiar dacă aș vrea să rămân, sunt dator să plec. Să nu-mi las prietenul singur. Sunt convins, Adnana, că are nevoie de mine. Dar vezi că nu-ți răspunde. Oare să nu fi primit niciuna din cablograme? Nu știu. E ceva ciudat la mijloc. Dar pe lângă datoria de a-l urma pe Pierre Vaillant, nu cred să ți-e deșartă nici dorința mea ca o corabie românească să duc rapelul țării prin locuri unde nimeni nu l-a văzut vreodată. Dar cum pleci așa cu un om pe care nu-l cunoști? Nu știi în ce cursă te atrage. N-am nimic de împărțit cu Martin Strickland. El caută aur, eu cu totul și cu totul altceva. Apariția lui a însemnat pentru noi o salvare nesperată. Salvare, salvare. Oare dacă ați fi rămas aici, asta ar fi însemnat moartea? Nu, Adnana. Poate ar fi fost... Poate ar fi însemnat... Dar în același timp ar fi fost o dezertare. M-aș fi chinuit toată viața. Te înțeleg. O să ne întoarcem. O să vă aștept. Îmi dai voie? Echipajul îmi dă voie? Da, cred că da. Cel puțin de capitan să nu te îndoiești niciodată. Bună ziua! Mai doriți, Și tu pleci la capătul lumii? Hai să mă uiți? Și dacă o să-mi fie dor de voi toți, atunci... Rămâi cu bine și vezi să fie pâinea bună. drum bun. Speranțe. Hola, pupa!
Toate pânzele sus, Gherasime! Ascultați! Vreau să știți ce cuprinde contractul nostru cu Mr. Strickland. Vă citesc punctele principale. Contract. A. Eu, Anton Lupan, împreună cu tot echipajul, ne angajăm să transportăm de la Marsilia la Punta Sarenas, în Țara de Foc, pe domnul Martin Strickland, împreună cu mărfurile și uneltele domniei sale. Și cu toate sticlele domniei sale. Așa. Mai departe. B. Cheltuielile călătoriei îl privesc pe Martin Strickland în întregime. C. Suntem datori să ridicăm ancora la 31 iulie, ora 7 post-meridian. Am fost punctual, după cum știți. D. Martin Strickland ne procură vele de rezervă, apoi instrumente de navigație, cronometru de bord, sextant modern, loh automat cu contor, în sfârșit multe altele. F. Subsemnatul Martin Strickland mă oblig să plătesc suma de 500 de lire sterline ca preț total al călătoriei, după cum urmează. 50 de lire în mâna capitanului, 200 de lire împărțit în 6 părți egale. Prima pentru Vasilica, soția cârmace. A doua se va înmâna femeii Gülsum I Jafer la Stambul, urmând ca susnumita să împartă banii în chip cinstit cu femeile Mufide, Valide și Laleli, fără să ne dreptățească pe vreunul. Celelalte părți se depun la Banca Franței pe numele celorlalți oameni din echipaj. A doua jumătate din suma totală, adică 250 de lire, o voi achita la sfârșitul călătoriei. H. Capitanul e liber să aleagă drum, dar e obligat să ajungă la data de 1 decembrie la capul celor 11.000 de fecioare. Acum ascultați, vă privește pe voi. Nimeni nu poate pretinde mie, Martin Strickland, să iau parte la treburile bordului, nici măcar în caz de primejdie. Echipajul este dator să-mi spună domnule, adică sir, și domnia voastră, și să nu se atingă de băuturile mele personale. Numai capitanului este îngăduit să mă facă porc, măgar ori dobitoc, dar numai în caz de enervare în lipsa vântului sau în caz de furtuni. Asta e om. Câte suntem? 39 de mile de azi dimineață. E mult? E mult, băiete, dar corabia noastră poate și mai mult. Te-ai deprins cu instrumentele noi? M-am deprins, domnul. Dar cu câte nu m-am deprins? Ce știam eu înainte? În afară de drumul de la Rucăr la Stână, de la Stână la București și de la București la Urziceni. Ce mai știam? De când sunt cu dumneavoastră am învățat geografie, toate mările și toate oceanele. Și istorie. Ce istorie știam eu înainte? În afară de Osman Pașa și de Plebi. Ce mai știam? Acum m-ați învățat atâtea. Și nu numai istoria românilor, ci și a Bizanțului, a Atenei, a Romei. Când mă gândesc, mi se pare că nu mai sunt eu. Aș fi visat eu, acolo la Oi, că o să umblu cu sextantul, cu lohul. Mă uitam la stele și nici nu știam ce sunt. Dacă aș putea să învăț și puțin algebră,
Spuneți-mi, domnule, de ce minus și cu minus dă plus? Păi uite, dacă ai o datorie de 5 franci, cum se cuvine să o notezi în caietul tău de socoteli? Minus? Vă gândiți cumva să-mi puneți la socoteală cizmele? Nu, băiete, fii liniștit. Dar dacă din acea datorie, însemnată cu minus, scazi 10 franci, ce se întâmplă? Păi, întâi scap de datorie. Și mai rămâi și 5 franci pe deasupra. Vezi, cu minus dă plus? Înțeleg. E, uite, așa începe algebra. Păi vede. Dar tu de ce nu te mai razi? Dar tu de ce nu te razi? Păi tu ești la frumos, nu eu. Și dacă sunt, cine mă vede, mă? Înainte te rădeai și schimbai bluza în fiecare zi. Când înainte? Lasă că spune o altă dată. Păi, Domnule... Acolo ce este, domnule? Gibraltarul. Nu mai avem mult și dacă trecem de el suntem în Atlantic. Uitați, fermul african, strâmtoarea și stânca. Domnule, așa a fost stânca asta de la început, că ai zice că e tăiată cu fierăstrău de sus până jos. Nu, Ieremie, o fi făcut natura multe lucruri ciudate, dar una ca asta nu îi se poate pune în sarcină. Aici a lucrat mână omenească și încă din greu. Păi, culiță, dar știu că au tras vieții oameni. Banii mă aduce vreun câștig? Nu poate să-ți răspundă decât regina Angliei. Ea are registrele cu socoteli. Bună este asta, capitan. Domnule! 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 Suntem gata să pornim peste Atlantic. Mai aveți vreo dorință? Whisky. În afară de asta. Nimic. Să mă trezești cu o oră înainte de a ajunge la Punta Arenas. Peste 4 luni, domnule. Ăsta-i capul Spartel. Atlanticul, băieți! Mihule, treci la pavilion. Se cuvine să salutăm? N-aș vrea să nutrim în sufletele noastre simțământul trufiei prostești. Dar trebuie cu adevărat să ne mândrim. Speranța este prima corabie care duce drapelul românesc peste Atlantic. La revedere, Africa! Oho, așa ne primești. Nu vă fie teamă! Oceanul nu-i mai rău decât Marea Neagră, ba dimpotriva spune că e mai blând. A fost doar o rafală, ne-a răspuns la salut. Într-adevăr, Gerasime, e o corabie fără pereche. Păi ce vă spuneam eu, domnule? Dar nu credeți că e timpul să schimbăm drumul spre sud-vest? Nu, nu. Mai mergem un timp așa, să ne îndepărtăm de coastă. Domnule, se văd niște bărci. Vin spre noi. Domnule, or fi pirați. Că prea dau navală. Sunt 6 sau 7 feluci maure. Fără îndoială că vor să ne ajungă și să ne prade. Îndrăznesc. Numai să ne ajungă. Felucile lor sunt foarte rapide. Maurii sunt marinari pribaci. Mult mai bine ar fi fost dacă treceam fără să ne vadă.
Apel! M-ați otrăvit cu apel! Mi-ați dat apă, m-ați otrăvit!